Știm cu toții și mai citim prin ziare, la televizor, că în spatele ușor închise se mai dau niște legi care, în cele mai multe cazuri, sunt împotriva bisericii, împotriva creștinilor. Dar noi trebuie să privim în așa fel să vedem a cui mână este în spatele lor. Și fac o mică paranteză, când Israel era în Egipt și Dumnezeu a pus o scoată de acolo, a trebuit mai întâi să-l deslipească de Egipt, pentru că intrase Egiptul în ei. Și apoi Domnul s-i scoat afară. I-a văzut mâna lui Faraon la lucru, dar apoi era mâna Domnului. Îi pregătea pentru ieșire. Nu cumva și acum Domnul caută prin anumite crize să ne deslipească de lumea aceasta și să ne pregătească pentru întâlnirea cu El. Trebuie să vedem că acolo este mâna Domnului, că atâta timp cât biserica este pe pământ, toate lucrurile sunt în controlul lui Dumnezeu și nimic nu se întâmplă fără voia Lui. Noi ca biserică trebuie să luăm aminte că e timpul să ne pregătim cât mai serios. Vremurile profetice ne spun că e timpul și se spune de la amboare că venirea Domnului este cât mai aproape. Așa este. De aceea noi în toate trebuie să vedem mâna Domnului. Că și diavolul nu face decât cu voia Domnului. De aceea noi trebuie să ne pregătim în fiecare zi mai mult pentru întâlnirea cu Domnul. Și Domnul să ne binecuvânteze în sensul acesta. Amin. S-a citit un cuvânt, două versete s-au citit de fapt. Numai atâta se scrie despre omul despre care vreau să vorbesc în seara aceasta și îl cheamă Iaie Beț. Nu știu câți din dumneavoastră ați avut răbdarea să citiți primele 9 capitole din 1 Cronici. Pentru că pentru noi n-ar avea niciun sens, nicio valoare aceste capitole, dacă n-ar fi fost aceste două versete scrise în mijlocul lor. Citind primele 9 capitole din 1 Cronici, n-ar fi decât ca o plimbare prin cimitir. Pentru că aici ne sunt listați toți bărbații morți din toate semințirile lui Israel pentru istorie. Și vedem că și cimitirul este o cetate plină de istorie. Și în călătoria și în scrierea, în listarea acestor morți, Domnul se oprește asupra unui bărbat, mort fiind, și ne spune parcă ca un epitaf istoria vieții lui. O istorie scrisă în câteva cuvinte, din care putem înțelege toată viața lui, materială și spirituală. Și interesant că biografia acestui om ne este descrisă chiar de Dumnezeu. Mie îmi place să citesc biografiile marilor oameni care au făcut ceva în domeniul lor. Și mă interesează când citesc să văd de unde au plecat. Și care a fost secretul reușitei lor. Aceste două lucruri mă interesează. Și foarte mulți oameni de știință, și mai ales politicienii, au un CV scris de pagini întregi. Mai mult nu poți să înțelegi. Dar despre acest om, Domnul ne scrie numai două versete. Atât. Două versete. Și ce m-a făcut să mă opresc asupra acestui om? Ce mântire am avut este că se desprind multe lucruri din viața lui. Pentru învățătura mea, pentru învățătura tuturor. Și prima descriere pe care o face Domnul despre el este că a fost mai cu bază decât frații lui. Cu alte cuvinte, eu înțeleg de aici că a fost un om de succes, care a avut succes în viața spirituală, a avut succes în viața pământească, încât Domnul a putea spune chiar să mândrește cu el. Și nu este primul cu care Domnul se laudă. Biblia ne mai prezintă câteva cazuri care au fost plăcute înaintea lui Dumnezeu și Domnul ni l-a lăsat nouă să citim despre ei ce au făcut și că Domnul apreciat credincioșia lor. Domnul ne vorbește despre Iov, nu? Se lăuda cu el în fața lui Satan. Nu este nimeni ca el neprihănit, temător de rău și îl iubește pe Dumnezeu.
S-a lăudat femeia cananeancă care a trecut peste multe obstacole până a ajuns ca situația ei să fie rezolvată de Domnul, încât Domnul Iisus spune că nici măcar în Israel nu s-a găsit o credință ca ei. S-a lăudat cu femeia, cu Maria, care a risipit un mir scump, prin care i-a uns picioarele și Domnul Iisus spune că oriunde se va găsi Evanghelia aceasta, se va scrie și ce a făcut această femeie spre pomenirea ei. Consider că și omul acesta, Iaebeț, Domnul se laudă cu el. Și primul lucru care îl scoate în evidență este că a fost mai cu varză un om cu succes decât frații lui. Acum depinde cum vedem noi succesul, ce înseamnă succesul pentru noi. Astăzi foarte mulți vin și spun, păi sunt om de succes. Am afaceri, am bani, am multe lucruri. Dar foarte mulți dintre ei, pentru ei este un semn de întrebare, cum ai făcut acești bani? Pentru că acum sunt oameni cu milioane și peste o lună, doi, vezi că au furat, au trișat. Banii, până la urmă, vedem că nu este un succes al omului. Pentru că azi poți să ai milioane, vine o criză și rămâi cu mâna goală. Și rămâi sărac, muritor de foame. Puterea nu este un succes. Pentru că au fost atâția oameni care au avut puterea în mâna lor. Soarta oamenilor era în mâna lor. Și în cele din urmă, mulți au terminat, fie împușcați, fie spânzurați, fie închiși. Citeam într-o revistă de afaceri, se chema revista, că în 1920 în Chicago s-au adunat 7 bărbați, cei mai bogați din lume. Spunea ziar revista că deținau averea lor de atunci, e echivalat cu bogăția Americii în vremea aceea. Și toate revistele, toate ziarele îi lăudau pe acești oameni și îndemnau pe tine, urmați-le exemplul să fiți plini de succes ca și ei. Am de zile, revistele îi atenționa pe tine, luați exemplul lor. După 20 de ani, un ziarist pleacă pe urma lor să vadă ce s-a întâmplat, ce au ajuns ei. Și trist a fost că 4 dintre ei s-au sinucis. 2 au terminat închiși, iar încă unul a murit sărac și dator vândut. Banii nu este succesul. E un punct întâlnit în viață. Și până la urmă putem să credem că succesul este viața unui om, ci succesul în măsoară Domnul la sfârșitul vieții noastre. Despre omul acesta spune că a fost mai cu vază, deci Domnul a spus despre el după ce a murit. Nu în timpul vieții, după ce a murit. Și interesant este că Domnul ne spune și de unde a plecat. Cuvântul nu ne spune prea multe despre familia lui, doar despre mama lui, că l-a născut cu durere. Și de aceea a pus numele trist, în altă traducție spune durere. Ea e beți durere. Și spune cuvântul din cauză că mama lui l-a născut cu durere. În vremea aceea, când evreii puneau numele la copii, ținau cont de mai multe circumstanțe, printre care și aceea, de situația care era în familie sau în țară în vremea aceea, așa îi punea numele. Probabil că familia aceasta a fost o durere. Biblia nu ne spune ce durere a fost în familie. Fie că mama a fost bolnavă, fie că el a fost, s-a dus bolnav, fie că au avut lipsuri materiale, ținând cont de vremea când el a trăit, se pare că a trăit în vremea lui Iosua, când Israel lupta pentru cucerirea Canaanului și, rămânând fără tată, probabil, i-a lăsat în sărăcie, în lipsuri. Nu ne spunem, noi speculăm. Dar oricum, știm că în familia lui a fost durere. Și de aici a plecat el, din durere. Și durerea aceasta l-a văzut tot timpul. Atât ne spune despre el. Dar în cele din urmă, Domnul spune că, plecând din durere, a ajuns cel mai cu bază dintre frații lui. Și secretul pe care îi spune Biblia a fost unul simplu. Omul acesta a făcut o rugăciune ieșită din comun pentru vremea aceea. Acesta a fost succesul lui, secretul succesului. O rugăciune făcută ieșită din comun. De ce spune ieșit din comun pentru vremea aceea?
Pentru că niciun evreu de atunci nu putea să facă o rugăciune personală cerând ce a cerut omul acesta. Niciun evreu s-ar fi rugat, Doamne, dă-mi ce a cerut Iaibeț. Pentru că tot ce a cerut Iaibeț era stipulat în lege. Tot ce a cerut el era trecut în lege, că va avea parte întreaga națiune. Dar nu vedem de el că face o rugăciune personală, separată. Și motivul pentru care el a făcut această rugăciune a fost simplu. El s-a uitat în jurul lui. N-avea niciun ajutor din partea nimănui. Bolnav fiind, poate sărăcie fiind, s-a uitat la viitorul lui și a spus, n-am nicio șansă. Nimeni nu poate ajuta. Viitorul stă în față și n-am ajutor din partea nimănui. Și parcă vedem, oprindu-se pentru un moment și și-a schițat pilonii vieții lui pe care să-și așeze viața. Și-a notat acolo cum dorește să fie viața lui. Și ne-a venit un ajutor din partea familiei, a prietenilor, a fraților. El știa că Israel are un Dumnezeu. Și că cu acest Dumnezeu el poate să-și înceapă viața lui pentru viitor. Probabil că părinții au povestit ce a făcut Dumnezeu pentru Israel. Mi-a scos din Egipt, mi-a desfricat Marea Roșie, cum le-a dat pâine din cer și apă din stâncă, cum le-a dat ajutor în cucerirea Canaanului, poate a văzut cu ochii lui minunile făcute de Dumnezeu în mijlocul poporului. Și a zis, Israel are un Dumnezeu care se implică în viața națiunii, în viața personală și eu n-am decât să apelez la acest Dumnezeu. Sunt sărac, poate bolnav, dar îmi pun încrederea în Dumnezeul lui Israel, că El mă va ajuta și că cu El voi avea un viitor fericit. Și omul acesta schițează stâlpii vieții lui și vine cu această cerere înaintea lui Dumnezeu. Și aduce problema lui înaintea Domnului. Și cere 4 probleme, cere el de la Domnul. Repet, niciun evreu din vremea aceea n-ar fi făcut o asemenea rugăciune. Dar el s-a desprins și a făcut o rugăciune personală. Și mă gândesc, de ce oare? De ce? Că și Israel, națiunea avea parte de ceea ce a cerut el, avea și el parte. Dacă națiunea era judecată de pentru ascultare, era judecat și el. Dar el vine cu o rugăciune personală. Și gândesc că în mintea lui a fost că dacă națiunea aceasta se va îndepărta de Dumnezeu, dacă națiunea aceasta se va da la idolatrie, dacă îi va întoarce spatele Domnului, toate aceste beneficii cerești vor fi pierdute. Și dacă națiunea își pierde toate aceste binecuvântări, mă pierd și eu. Și omul acesta, vedem, parcă ar fi făcut un deal cu Dumnezeu, o face un contract cu Dumnezeu. Și a spus, Doamne, dacă poporul acesta se îndepărtează de Tine, eu îți voi rămâne credincios numai să-mi dai ceea ce îți cer. Și probabil și noi știm că a avut dreptate în gândirea lui. Că Israel s-a îndepărtat de Domnul. L-a părăsit, s-a dat la idolatrie și a pierdut toate binecuvântările cerești și a fost judecat pentru aceasta. Cred că așa a gândit el. Și el vine și spune, nu, Doamne, eu mă rog Ție personal. Mie să-mi dai. Și prima cerere pe care o face este, dacă mă vei binecuvânta. Ce însemna binecuvântarea pentru ei veți? Și a știut primul lucru pe care să-l ceară. Pentru că fără binecuvântare n-ar fi avut parte de celălalt. El a dorit ca Dumnezeu să zică un cuvânt de bine în dreptul lui. Un cuvânt de har, de îndurare, de ocrotire. Știa că fără binecuvântarea Domnului nu ar trăba nimic și fiind binecuvântat toate lucrurile care erau împotriva lui, vor lucra în favoarea lui de acum încolo. Și ai vezi cine, dacă mă vei binecuvânta, Doamne? Acum, dacă am parafrazat un pic discuția dintre el și Dumnezeu, ar fi sunat cam așa. Ia iubeți, toată națiunea e binecuvântată. Dacă toată națiunea e binecuvântată, și tu ești binecuvântat. Dacă națiunea va fi judecată, că n-a ascultat, și tu vei fi judecat. El vine și spune, nu, Doamne, pe mine să mă binecuvintez. Pe mine.
Pare o rugăciune egoistă. Dar dacă vă uitați la sfârșitul pasajului, veți vedea acolo trei puncte. Și după aceea se închide acolo. Trei puncte la sfârșitul celor două versete. Și eu cred că acolo este trecută partea lui care trebuie făcută dacă Domnul îi va da ce cer. Două rugăciuni sunt condiționate în Biblie. Una făcută de Iacov, când a părăsit pe tatălui, pe fratelui, care era înșelat și a plecat spre Haran. Și în drum spre Haran, Iacov spune, dacă vei fi cu mine în călătorie, dacă vei da pâine și haine să îmbraci, dacă îmi vei întoarce înapoi, atunci vei fi Dumnezeul meu. Condiționată. Dar și aici este o rugăciune tot condiționată. Chiar dacă condiția este pusă în dreptul lui Dumnezeu. Dacă vă vei binecuvânta, dacă mi-e tăi votarele. Și cred în acele trei puncte ar fi fost trecută ceea ce El ar fi dăruit Domnului în urma celor cerute de El. Nu ne l-a trecut, dar rebăluți ca acesta, pentru că e condiționată rugăciunea. Și a iubesc s-a spus, Doamne, dacă mă vei binecuvânta. Acum noi știm ce înseamnă și binecuvântarea peste copiii noștri. Știți cum se încheie pasajul când îl rostim noi cerem peste binecuvântarea copiilor? Astfel, să puneți numele meu peste copiii lui Israel și eu îi voi binecuvânta. Cu alte cuvinte, eu înțeleg că ea iubeți când e binecuvântarea cerută, a știut că schimbă numele. Dacă până aici se chema ea iubeți, prin binecuvântarea cerută și dată de Domnul, El se numea de acum Dumnezeu Jehova Iaebeț. Dumnezeu Jehova Durere. Pentru că peste numele Lui a fost pus numele Domnului. Și de aici înțelegem un lucru. Multele probleme, multele încercări, multele lovituri din partea lui Satan, multele ispite și multe atacuri care vin împotriva creștinilor, se lovesc mai întâi în El, în Iisus. Pentru că numele Lui este pus peste al nostru și noi nu simțim și nu vedem nimic, pentru că El le respinge. Toate loviturile Satan se lovesc în El. Iar noi suntem ocrotiți și păziți. Citeam, spunea cineva din Deva, era o vrăjitoare și avea necaz pe o credincioasă. Și s-a întâlnit odată cu ea pe stradă și spune, zice, auzi, mult rău vreau să-ți fac ție, dar nu pot. Și știi de ce nu pot să-ți fac niciun rău? Pentru că tu chem numele lui Iisus dimineața peste tine. Și tot ceea ce fac eu, ceea ce cer eu, chiar cu puterea lui Satan, nu se atinge de tine. Pentru că numele lui Iisus este peste tine și nu poți să-ți fac niciun rău. Mai înțelegem un lucru de aici, că atunci când Satan pornește la atac împotriva noastră și când aruncă săgeți arzătoare, chiar lovituri puternice, toate aceste lovituri, pornite de la El, intră în ascultare de Dumnezeu și nu le fac niciun rău. Tot ce începe să de la Satan și pornite de la El, intră în controlul Domnului și copiii Lui nu sunt loviți, nu sunt accidentați sau alte probleme, pentru că numele Lui este pus peste noi. Și de aici și e bine și normal ca fiecare dimineață să cerem numele Domnului peste noi, peste copiii noștri, peste familia noastră, peste toți cei dragi. Pentru că Satan, zi de zi, este pornit împotriva noastră. Și dacă nu ar fi Domnul de partea noastră, să spună, cum spune cuvântul din Israel, ne-ar lovi pe noi și am avea suferinți mari. Dar fiind binecuvântați, numele Domnului este peste noi. Să chemăm numele Domnului peste noi și familia noastră, peste toată lucrarea Lui. De aceea iubeți aceea, știu ce să ceară. Dacă mă vei binecuvânta, Doamne, avele lucruri pe care le cere iubeți, dacă îmi vei întinde hotarele. Spuneam că pare o rugăciune egoistă să-mi dai mie, Doamne. Mie să-mi dai.
Acum, dacă Domnul ar fi stat de vorbă cu el, aș fi spus, ia iubeți, binecuvântare am să dau la toată lumea, la toți oamenii, dar pământ de unde vrei? Pentru că pământul și țara este împărțită pe seminții, este împărțită pe familii, peste numărul meu din familie, de unde să-ți dau pământul? De unde să-ți întind bătarele? Cu siguranță că ia iubeți, le-ar fi spus, nu știu, Doamne, eu-ți cer, e treaba ta. Aici trebuie să ținem cont că Iaibeță n-a ieșit în afara legii când a cerut aceste lucruri personale. Indiferent cum trăiesc, Doamne, și cum viața mea va fi trăită pe pământ, să-mi ascult rugăciunea. Nu, el a rămas în cadrul legii. Dacă tu, Doamne, vei pedepsi pe poporul acesta pentru neascultare și eu nu ascult de tine, și eu să am parte de această judecată, dar caut să stau lângă tine, să nu pierd aceste binecuvântări, n-a ieșit din cadrul legii. Și apoi ia iubeți, să știți că n-a stat cu mâinile în sân, că Domnul îi dă, că s-a rugat și că Domnul trebuie să-i dea. Ia iubeți și a făcut lucrarea de zi cu zi, așa cum cerea vremea aceea. Astăzi mulți poate deci rugăm, ne rugăm, dar nu facem nimic. Sau vrem de la Domnul, facem puțin lucru, ca Domnul să-mi dea mult. Citeam despre un teolog care la cursul lui povestea sau spunea o întâmplare din viața lui că într-o zi a auzit așa în ținea lui o voce în inima lui care spunea: dă biserică, dă mașina ta la familia cu tare. Și zice: Doamne, o mașină am. Și gândul acesta mă cerea tot timpul: dă mașina ta la familia cu tare. Și era o mașină nici nouă, nici veche. Am ascultat de Domn și am dat-o. Spunea el elevilor: ce credeți s-au făcut 700 dintre ei? Și-a dat și ei mașinilor mai vechi la săraci. Cu gând că vor primi altele noi. Așa cum primise profesorul, pentru că Domnul nu primise una nouă. Dar au pierdut și pe cele vechi, nici noi n-am mai câștigat. Au vrut să câștige ceva, fără să facă nimic. De-aia iubeți și-a văzut de treaba lui de zi cu zi. Și datoria noastră. Să lucrăm, să facem ceea ce trebuie făcut. Astăzi foarte mulți stau și vor să capete lucru mare, dar nu fac mai nimic. Ia iubeți și-a văzut mai departe de treaba lui. Dar ia iubeți a fost acela care a spus: Doamne, rugăciunea aceasta e făcută pentru toată viața mea. Noi ne rugăm pentru multe probleme și cerem mult de la Domnul și am vrea ca peste o săptămână, peste o lună să le primim. Dar Domnul are timpul lui. Și omul acesta și-a programat viața lui până la capăt. Și Domnul i-a dat. Așa spune cuvântul. I-a dat. O rugăciune ieșită din comun, o rugăciune plăcută Domnului și Domnul spune că i-a dat tot ce a cerut. Avem noi curajul să cerem de la Domnul lucruri mari? Avem curajul? Ieșim noi din comun cu rugăciunile noastre? Pentru că Biblia spune foarte multe, Biblia ne spune că orice vom cere de la Domnul, vom primi. Și a pus și o condiție. Dacă rămâneți în mine, spune Domnul, și dacă rămân cuvintele mele în voi. Rugăciunea este din comun. Rugăciunea putem pentru bolnavi, cu îndrăzneală. Pentru situații grele în familie. Avem curajul să ne rugăm pe acest om? Gândiți-vă că toată viața lui și-a axat-o pe această rugăciune principală pe care a dus-o înaintea Domnului. Și a rămas pe această rugăciune. Și cuvântul spune că Domnul i-a dat. Am despre un frate din Târgu Mureș. Avea soția bolnavă, grav, și doctorul a spus: nu mai e șansă să nu mai trăiește. Și fratele a venit înaintea Domnului și a spus așa: Doamne, dacă Tu vei lua soția și copiii vor rămâne fără mamă, am să scriu pe coșciugul ei următoarele cuvinte: am un Dumnezeu mort. Și mă voi plimba pe străzile orașului cu acest cășun. Eu vreau ca tu să-mi vindești soția. Dumnezeu a vindecat-o. Rugăciuni ieșite din comun. Biblia ne prezintă atâtea promisiuni pe care
Domnul vrea să ni le dea, dar așteaptă de la noi să le cerem, să ne rugăm, să postim. Avem copii care s-au depărtat de Domnul, soți nemântuiți, soții nemântuite. Noi trebuie să venim cu rugăciuni îndrăznețe înaintea Domnului, că Domnului îi plac. Am realizat din rugăciunea acestui om că Domnului i-a plăcut o asemenea rugăciune. Chiar dacă este unicat în vremea aceea, Domnul i-a dat tot ce a cerut. Și noi avem nevoie de puterea lui Dumnezeu, de lucrarea lui Dumnezeu în viața noastră, în biserică, în familie, și Domnului îi plac asemenea rugăciune. Să dea Domnul să avem îndrăzneala aceasta. Spuneam că acolo sunt trei puncte. Și a spus, Doamne, dacă îmi întinde hotarul, eu înțeleg de aici că dacă El a cerut și Domnul i-a dat, cu alte cuvinte putea să-i spună, Doamne, îmi dai, îți dau. Cât îmi dai, îți dau. N-a fost un om egoist. De aceea și Domnul i-a dat. O rugăciune egoistă Domnul nu ascultă. Dar e cu siguranță că și-a spart responsabilitatea pentru cele cerute. Că, Doamne, dacă mi-ai da, îți dau și ție. Cât îmi dai? Îmi dai mult, îți dau mult. Îmi dai puțin, puțin îți dau. Dar îți dau. Și Domnul spune că i-a dat tot ce a cerut. Și al treilea lucru, cea că mă vei feri de nenorocire. De acum ea e viața gândit în felul următor. Dacă sunt binecuvântat, dacă am bogăție, pe nu pot să fiu și nenorocire și bolnav. Că Domnul face lucrarea completă de la cap până la sfârșit, nu? Doamne, sunt sătul, spuneau, cu alte cuvinte, de câte se întâmplă în familia mea, de durere, de sărăcie, sunt sătul. Ferește-mă, dă-mi sănătate, dă-mi putere, dă-mi ocrotire. Mâna ta să fie peste mâine, să fiu om cu importanță, om cu putere în cetatea aceasta. Ți-l cer, Doamne, de la tine. Și Domnul spune că i-a dat tot ce a cerut. Rugăciune făcută cu îndrăsneală înaintea lui Dumnezeu. Revin la numele Lui acum. Numele Lui era Iabeț Durere. Și gândesc acest nume l-a ținut smerit înaintea Domnului toată viața Lui. Pentru că oricât de bogăție ar fi strâns, oricât de sus a ajuns El pe scara socială, când își auzea rostit numele Iabeț, El își aducea aminte de unde a plecat și că unde a ajuns El și că tot ce are El nu e datorită Lui, ci e datorită bunătății și îndurării Lui Dumnezeu. Când își auzea numele Durere, știa, Doamne, de acolo am plecat, din durere, din sărăcie, și tot ce am acum este prin îndurarea și mila Ta. Că n-am plecat noi destul de săraci, de cu mâinile goale aproape cu un geamantan din țară. Și cât de era Domnul aici? Recunoaște-ne lucrul acesta? Păi dacă astăzi suntem mulți nemulțumiți, mulți cârtim, murmurăm, mulți care încă nu realizăm câte avem, este tocmai datorită faptului că am uitat de unde am plecat. Sau încercăm să uităm. Uităm că am plecat din familie săracă. Am plecat bolnav. Și că tot ce avem nu e prin puterea noastră, înțelepciunea noastră, ce este prin harul și bunătatea lui Dumnezeu. De aceea să sunt mulți nemulțumiți. Și de aceea nu ne mulțumim niciodată cât avem, dar am vrut mai mult. Pentru că în viața noastră nu mai este niciun punct de reper la care să ne raportăm. Doamne, am plecat în sărăcie și îți mulțumesc când am ajuns. Nu uite o rugăciune făcută într-o biserică. Se ruga o soră plângând și spunea, Doamne, atâta să mulțumesc că am acum un pat pe care să dorm, pentru că dormeam pe scânduri. Am o masă pe care pot să mănânc și eu, că mâncam tot pe scândură. Doamne, îți mulțumesc că atâta mi-ai dăruit și așa de fericită sunt. Fraților, ne uităm în garderobă, ne uităm ce mașină avem, ne uităm în casă, să avem. Îi mulțumim lui Dumnezeu, ne dăm seama de unde a plecat și câte ne-a dat Dumnezeu. Numai îndurarea Lui este și numai bunătatea Lui este la niște. Omul acesta a terminat, spune, mai cu bază decât frații Lui. Și dacă ne gândim un pic, frații Lui au avut aceleași condiții.
a avut aceleași condiții în care s-a spus și poate în sărăcie, în lipsuri, dar el, care a fost diferența între el și frații lui? Tocmai această rugăciune. El a colaborat cu Dumnezeu. Și tinerii de astăzi, n-au motive să se plângă de guverne, de sărăcie, de alte lipsuri. Ei trebuie să-și spună încrederea în Dumnezeu. Citeam despre Trump acum, dacă în Bologna spunea ce că voi, europenii, vă rugați de guverne, dar noi ne rugăm lui Dumnezeu. Astăzi sunt oameni nemulțumiți și dau vina pe guverne, pe politicieni, dau vina pe sărăcie, dau vina pe... că nu se mai poate face nimic. Pe omul acesta avea multe motive să se plângă. Și nu s-au plâns. Era și sursa de unde poate primi tot ce avea nevoie. Și același Dumnezeu avem și noi. Noi ne uităm la că e țară săracă, politicienii sunt corupți, fură, drept. Noi trebuie să colaborăm cu Domnul. Amin. Noi trebuie să-i spunem Domnului, uite Doamne, asta vreau în viața mea. Și eu te asigur că te voi sluji. Și pe această rugăciune să ne axăm viața. Și tot ce facem zi de zi cu zi. Și să vedeți că Domnul ne va binecuvânta. Tinerii de astăzi trebuie să plece cu Domnul și în căsătorie, și în viitorul lor. Fără Domnul, poate realizăm unele lucruri, cum spuneam, succes în bani, dar trec bani, tot sărași rămânem. Puternici, puterea trece, tot să slab rămânem. Dar cine pleacă cu Domnul, ajunge departe și mai mult ajunge în împărăția lui Dumnezeu. Toată viața noastră s-o plătim pe Domnul și cu ajutorul Lui. O viață de succes avem numai cu Domnul și succesul îl vedem numai la sfârșitul vieții. Gândiți-vă că Biblia ne prezintă două cazuri, nu? Luăm două cazuri din Biblie. Bogatul și pe Pavel. Bogatul spune că se îmbrăca în purpură în fiecare zi. Un trai din belșug, nu? Un trai din belșug și Pavel spune am trăit în sărăcie, în lipsuri, în bătăi, atacat de toți dușmanii. Pământește cine a avea succes atunci? Bogatul, nu? Dar la sfârșitul vieții, după ce a murit, bogatul spune, Domn Avrame, lasă pe lasă măcar o picătură de apă să-mi dea. Iar Pavel ce spune? Timotei, mi-a sfârșit alergarea. Am păzit credința. De acum așteaptă cununa neprihănirii pe care ne va da-o Domnul în ziua aceea. Și nu numai mie, ci tuturor celor ce vor fi iubit venirea Lui. Cine a avut succes? Pavel. Succesul nu se măsoară în viața aceasta, ci dincolo. Despre omul acesta spune Domnul, a fost mai vasă decât frații lui, dar spune la sfârșitul vieții lui. M-am gândit la aceste gânduri despre acest om, citind o întâmplare despre o soră creștină. Era o soră, o familie destul de bogată, înstărită. Și păstorul s-a gândit să le facă o vizită. Și când a ajuns acasă și a sunat la ușă, i-au răspuns două tinere. Spunea el, îmbrăcate sumar. Și am crezut, spunea păstorul, că merg undeva la beach, la plajă, mâncând popcorn. Și vine mama fetelor și mă întâmpină la ușă și o întreb, unde e soțul tău? Soțul meu, frate, m-a părăsit. Era profesor universitar și m-a părăsit cu o studentă și a rămas cu aceste două fete. Și dacă le vezi așa îmbrăcate cum sunt și mă întâmpă popcorn, este că nu am cu ce de îmbrăca și n-am decât popcorn să mănânce, n-am nimic mâncare. Și atunci păstorul s-a ocupat de această familie și a dat ce avea nevoie, dar n-a trecut mult timp și sora se îmbolnăvește de cancer. Și sora aceasta era nelipsită de Biblie și a luat Biblia pe spital. Și păstorul când o vizita, îi spunea, Doamne, frate păstor, am Biblia aceasta care mă ține în viață, care mă învață cum să trăiesc. Și nu după multe zile, se duce păstorul și o întreabă, ce faci, soră? Zice, frate, simt că în curând voi pleca la Domnul. Mi-am luat la repetere, dar fetele am sfătuit să nu se tristeze. Mă bucur de câteva ore care mai sunt
și știu că de acum mă așteaptă stăpânul pe care l-am sfârșit în împărăția lui Dumnezeu. Și spunea aia că prin toate durerile care am trecut, prin toată suferința care am trecut, am avut succes în viața aceasta, că mă întâlnesc cu stăpânul meu în împărăția lui Dumnezeu. Și de aceste gânduri m-am gândit și la acest om, despre el spune Domnul, a fost mai cuvasă. Plecând din sărăcie și ajung cel mai cuvasă. Care e învățătura noastră din acest cuvânt, pentru noi din acest cuvânt? Nu contează de unde pleci, în ce familie pleci. Nu contează condiția ta fizică. Contează să apelezi la Domnul. Cu El vei câștiga bătălii. Cu El vei ajunge departe. Dar nu uita un lucru. Niciodată să nu uiți de unde ai plecat. Și să-i mulțumești Domnului și ai ajuns. Și pe nume prin El ai ajuns și ai tot ce ai în ziua aceasta. Doresc ca Domnul să ne binecuvinteze, să terminăm cu El, să apelăm la ajutorul Lui, că El va fi de partea noastră, ori de câte ori îl chemăm. Amin. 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 Nu știu dacă în seara aceasta, găsindu-te în casa Domnului aici, ai simțit că Domnul ți-a vorbit. În ce mă privește, eu pot spune că mie Dumnezeu mi-a vorbit în seara aceasta. Adevărul este că m-am uitat prea mult la cursul evenimentelor care se petrec în lume și mai ales în astea care au repercursiuni asupra vieții noastre de zi cu zi și poate că nu m-am uitat îndeajuns la Dumnezeul care conduce El însuși istoria. Poate că m-am lăsat prea mult influențat și câteodată ceea ce v-am spus de la Ambon a purtat pe cetea acestei stări sufletești. Dar în seara aceasta am înțeles și dacă ai fost atent, ai putut să înțelegi împreună cu mine că noi suntem chemați să fim lucrători împreună cu Dumnezeu. Că Dumnezeu este Cel ce modelează istoria și dacă îngăduie anumite evenimente, le îngăduie pentru că are anumite scopuri. Și dincolo de toate, trebuie să recunoaștem că scopurile lui Dumnezeu sunt mai bune decât scopurile noastre. Că planurile lui Dumnezeu sunt infinit mai bune decât planurile noastre. Și am mai învățat în seara aceasta din Cuvântul lui Dumnezeu că este foarte important să venim înaintea Domnului cu rugăciunile noastre. Una din rugăciunile noastre, eu nu știu care din rugăciunile mele și tu nu știi care din rugăciunile tale. Una din rugăciunile noastre poate să-și pună pecetea sau amprenta asupra vieții noastre și poate pune în mișcare, într-un mod extraordinar, mâna lui Dumnezeu. De aceea, eu cred că în vremea aceasta trebuie să ne axăm tot mai mult pe rugăciune și ca Dumnezeu să ne umple pe toți de râvnă pentru rugăciune. Amin. Vă invit, dragii mei, să vă ridicați împreună cu mine în picioare. Părtășii din seara aceasta o vom încheia cu rugăciune. Această rugăciune aș vrea să îi spunem Domnului că vrem să devenim împreună lucrători cu El. Aș vrea de asemenea să vă chem să ne rugăm pentru cei care vor pleca în săptămâna următoare în călătorie. La timpul de rugăciune de azi dimineață, la rugăciune de cauze, personal am fost surprins să constat cât de mulți prevăd să călătorească în săptămâna care stă în fața noastră. De când mă știu eu la Montreal, nu știu dacă am mai avut vreodată o săptămână în care să pleci în călătorie atât de mulți și mă întrebam, oare cu cine ne adunăm duminica viitoare? Aș vrea ca mâna bună a Domnului să se întindă cu îndurare peste toți cei ce călătoresc. Pentru că vremurile sunt așa cum sunt și n-are rost să vi le descriu acum. Eu aș vrea să rugăm pe Tatăl Ceresc să-și întindă mâna cu îndurare peste fiecare mijloc de transport în care se va găsi vreun copil de-al său, vreo fică de-a sa. Pentru că alții urmează să vină, unii pleacă încolo, alții de acolo vin încoace, Dumnezeu să-i păzească pe toți. Și aș vrea să rugăm pe Tatăl Ceresc în vremea aceasta să ne poarte de grijă și să ne ajute să ne pocăim mai mult. Dacă aveți și alte nevoi, aduceți-le în rugăciunea aceasta înaintea Domnului. Spuneți Domnului tot ceea ce aveți pe inimă. Tășia Ebeți a spus și citirea că Domnul i-a dat ce ceruse. Domnul să ne asculte cu bunăvoință. Amin. Amin.